Vă salut! În precedentele videouri am vorbit despre 3 indicii locale, cum că războiul dintre Ucraina și Rusia este de fapt o cancalma. În un alt video am prezentat un al 4-lea indiciu, care de fapt e o constantă a tuturor războaielor începute de marile puteri în ultimii 150 de ani, să zicem așa. Și în acel video vorbeam despre incidentul din Golful Tonkin, când o navă americană a pătrus în apele teritoriale vietnameze, a fost somată, n-a vrut să răspundă somației să părăsească apele, s-a apropiat și mai mult și atunci, evident că vietnamezii au atacat respectiva navă, cum se face în mod normal. De aici a pornit un tăvălăc din ăsta dezinformațional, cum că vietnamezii vor să ocupe Statele Unite, că începe printr-un război din ăsta naval și hai să atacăm noi primii vietnamezii, să mergem peste ei, să-i căsătorim. Cam asta a fost logica. Acel război nu are o justificare. Dacă războiul din Coreea, de exemplu, avea o justificare că începuse un război civil între sudul capitalist și nordul comunist în Coreea. Și atunci, evident, americanii au zis, hai să-i ajutăm pe capitaliști, pe cei din sud. În Vietnam nu există așa ceva. Ei au pătruns acolo pentru că au vrut să ascundă niște lucruri îngrozitoare care s-au întâmplat pe 7 decembrie 1941, odată cu atacul japonez asupra bazei de la Pearl Harbor din Hawaii, din mijlocul Pacificului. Și acolo s-au scurs niște informații, au ieșit la iveală niște lucruri absolut înfiorătoare despre lumea în care trăim, despre lumea modernă, anume că pilonii administrativi știau despre acest atac. Și în cartea mea, Manifestul Societății Automatiste, eu am analizat 4 mari indicii că pilonii administrativi americani știau despre acest atac, despre iminența acestui atac, pentru faptul că omul simplu, așa un pic atent, își dădea seama că lumea se duce spre un război în Pacific, acolo cu Japonia, pentru că de un an de zile era o presă negativă în America față de Japonia, numai articole negative. Deci cine era atent la ceea ce se întâmplă, se aștepta ca războiul să înceapă dintr-o clipă în alta. Dar majoritatea americanilor erau împotriva acestui război și au și protestat la un moment dat prin New York sau prin alte zone împotriva intrării Americii atât într-un război împotriva Japoniei, cât și în războiul din Europa, care era în curs de desfășurare atunci. Și evenimentul ăsta de pe 7 decembrie le-a schimbat total optica. Cele 4 indicii sunt un pic mai complicate, nu o să intru în detalii, însă 2 merită aici amintite așa pe scurt. În primul rând, că avioanele japoneze au fost surprinse cu aproape o oră, vreo 50 de minute, 50 zic unii, 55 alții, înainte de atac și nu s-a dat alarma, alarma a fost suprimată. Al doilea, foarte important indiciu, că a existat un al doilea Pearl Harbor, la 9 ore după ce s-a întâmplat primul, la Clark Field în Filipine. Pentru detalii intrați acolo, nu mai insist acum. Cert este că, în urma acestui atac, au scăpat 2000 de oameni. Și ăștia, prin folclor, prin vorbă în vorbă, prin discuții de la unul la altul, au răspândit ideea, care între timp a ajuns foarte populară în anii 60, cum că acel atac a fost de fapt nu doar cunoscut, dar și inițiat, chiar și orchestrat de pilonii administrativi americani, ca să-i ducă pe oameni la moarte. Și pe bună dreptate, că, într-adevăr, bogații americani și cei japonezi au avut foarte mult de profitat de pe urma acestui război. Dar asta e o altă temă de discuție. La începerea războiului din Vietnam, o bună parte din populația americană și din mișcarea Flower Power, din mișcarea hipiotă, care era aproape la apogeu în acel moment, știa despre treaba asta. Și ca să acopere, să nu se mai răspândească ideea, iată că Statele Unite a pornit un astfel de război absurd împotriva Vietnamului. Deci, practic, a înlocuit o știre cu alta și mai negativă, pentru că între timp trecuseră mulți ani
și că lumea nu mai era așa de preocupată, dar iată că războiul a devenit iarăși o problemă majoră în Statele Unite, odată cu începerea războiului din Vietnam. Ei bine, același lucru, exact același lucru s-a întâmplat și cu războiul din Ucraina. Pentru că pe 21 ianuarie 2022, în Canada, a început o mișcare revoluționară incredibilă, anume Track Occupy, în Ottawa, când mai mulți camionagii din toată Canada s-au dus și au blocat efectiv Ottawa, adică capitala administrativă a Canadei, împotriva măsurilor aberante luate de autoritățile canadiene față de COVID. Și mișcări erau în toată lumea civilizată. Au existat încă din 2020 în Germania, după aia în Franța proteste. Și iată că lumea nu mai credea, nu mai asculta, nu mai avea încredere față de măsurile astea sanitare aberante care s-au luat atunci, cu dozele de vaccin, că se zicea că de la a patra doză în sus vaccinul se cheamă acupunctură. Ei, și pentru a opri această mișcare care tindea să se globalizeze, iată că mass media a oprit dintr-o dată povestea cu COVID-ul, deși COVID-ul a continuat să producă victime în continuare, dar nimeni n-a mai vorbit aproape, cu excepția câtorva televiziuni din astea, care au așa mai deschise, și toată mass media a fost înlocuită de acest război. Deci iată care e rolul acestui război. O să revin la această temă, că e foarte importantă, în următoarele videouri. Acum mă opresc că se lungește prea mult acest video și din nou fac apel să nu vorbiți cu necunoscuții despre războiul din Ucraina. Eventual, prietenilor, trimiteți această serie de video pe care eu o fac pentru a vedea și ei care e adevărul despre acest război și pentru a-l opri noi, la fel cum am făcut și cu cacealmaua COVID, să oprim și această cacealma la fel de tragică în care mor mulți oameni. O zi faină!